mi-aduți aminte, Doamne, de David și amarul lui. Amintește juruința ce-a jurat-o Domnului, când a zis el n-o să intru-n cortul-n care locuiesc, nu mă voi sui în patul ca să stau să mă odihnesc. Nu-mi voi da eu genelor somn, ochii nu vor ațipi până ce o locuință pentru Domnul voi găsi. Iată vorbă despre aceasta, în Efrat am auzit și acolo în Câmpia lui Iar el l-am găsit. Mergem toți la locuința-i, mergem să-i ne-nchinăm spre-a picioarelor lui sfinte, așternut să ne-aplecăm. Ridică-te, Doamne, vino la altă loc de odihnă, tu și-al chipot sfânt și strălucit.